Gigi Becali s-a înregistrat ca persoană fizică autorizată plătitoare de TVA la Registrul Comerțului sub numele de George Becali PFA. Sediul noii firme, care este chiar stâna lui George Becali, se află la Palatul Milionarului, chiar din centrul capitalei. Denisa Giolatu ne spune mai multe informații. Cum s-a decis Becali să devină oier cu acte în regulă? Denisa, bun găsit! Bun găsit, Flaviana, bun găsit, domnilor și domnilor. Gigi Becali s-a decis să-și înscrie stâna din Pipera la Registrul de Comerț. A vrut omul de afaceri să fie responsabil oficial de creșterea caprelor și oilor. Sediul acestei firme, așa cum ai spus și tu, este la palatul pe care îl are lângă guvern, acolo unde este și biroul lui. Are foarte multe oi și capre. Spune că această activitate îl relaxează, tocmai de aceea a decis ca stâna sa să fie lângă casa din Pipera, ca atunci când are timp liber să meargă să se ocupe de capre și oi. Principalul obiectiv al acestei stâne este producerea de lapte și lână.